înțeles. Domnul profesor, vă pun o întrebare pe care sigur că probabil în clipa de față mulți dintre cei care ne privesc și-o adresează și vă adresează. E o mobilizare medicală obișnuită într-o astfel de situație sau faptul că e un personaj politic important face ca echipa medicală pe care ați enumerat-o mai devreme să fie una complexă Media și de este vârf? învățată cu spitalul de urgență. Nu cred că este o mirare că suntem, indiferent că suntem șefi de servicii, gărzile sunt complete. Este o activitate de zi cu zi și cred că răspundem pentru toată lumea la fel, dar pot să spun în mod deosebit, îl cunosc de foarte mult timp, încă din studenție, pe domnul Nicolescu și merită orice efort acest om. Este posibil ca în această noapte să aibă loc o intervenție de vreun fel? O angiografie? Sau? Eu aș dori să înțelegem dinamica discuției. Deocamdată este în explorări. Nu putem anticipa lucrurile până când nu vom avea o concluzie medicală pe toate segmentele vitale. Am înțeles. Vom încerca să revenim la dumneavoastră. Vă mulțumim pentru informațiile pe care ni le-ați furnizat. Dacă vor apărea și date noi, v-am fi recunoscători dacă v-am putea deranja pe parcursul acestei seri. Eu cred că spitalul va oferi o informație medicală la momentul în care bilanțurile deja concluzionează diagnosticul de internare la ora la care se vor încheia toate aceste explorări. Pot să vă mai pun o întrebare la care, sigur, îmi răspundeți în măsura în care este posibil. Există și personal judiciar în salon? E vorba de un pacient care a primit o sentință de arest pentru 29 de zile. Nu, n-am văzut. Nu știu, n-am văzut aceste personaje pe care le menționați. Noi am mers pe circuitele medicale, suntem noi, lumea medicală a Spitalului de la Floreasca. Mulțumim, a fost profesorul Mircea Beoran în legătură telefonică cu noi de la Spitalul Floreasca. Domnul Ponta, e uzuală această procedură? Pacientul care este, cum spuneam, sub puterea unei sentințe de arestare pentru 29 de zile ar trebui însoțit? Dacă ar fi să fim corecți, acolo ar trebui să fie domnul Băsescu când vine de la aeroport și cu Daniel Morar. Pentru că, de obicei, cei care se ocupă de caz trebuie să stea lângă inculpat. În mod normal trebuie să fie Daniel Morar și cu Traian Băsescu acolo. 20 de secunde de pauză și ne întoarcem la discuția de aici din studio. Amu, să vă spun eu ceva. Dacă vrei să fii sănătos tu, trebuie să tragi toată ziua. Iarba singură nu se cosește, nici căpița nu se face și nici vaca nu paște de capul ei. Apoi, ușor nu-i, dar noi altfel nu știm să facem. Și de când mi-s eu pe lume, tata îmi tot zice: apoi sănătos ca la 20 de ani ești numai dacă mănânci ce lăsat de la natură și trudit de mâna omului. Lapte gustos și sănătos. Laptele Napolact, din inima naturii, cum ardelenii știu să facă. A revenit în direct împreună cu președintele PSD Victor Ponta și președintele Partidului Național Liberal Irin Antonescu. Informații pe care le-am primit ceva mai devreme de la profesorul dr. Mircea Beoran de la Spitalul Floreasca în legătură cu starea de sănătate a pacientului Constantin Nicolescu. Este conștient, respiră spontan, spunea medicul Beoran, deși în primul moment, atunci când s-a prăbușit în sala de tribunal, potrivit medicilor din Pitești, s-a modificat simetria feței și au apărut tulburări de vorbire. Ceea ce ar putea indica un accident vascular cerebral, spunea profesorul Mircea Beoran, există un focar neurologic. Ipoteza unui accident cardiovascular. Sunt informații de ultimă oră primite de la Spitalul Floreasca. Vom încerca pe parcursul acestei seri să aflăm și alte amănunte. Un sistem medical în care a ajuns, iată, acum Constantin Nicolescu, pe care astăzi ministrului Sănătății, de pildă, îl prezenta într-o lumină extrem de neagră o pacientă cu care s-a întâlnit până și blajinul domn Ceche Otilo la Spitalul Sfântul Ioan din Iași, acolo unde a fost într-o vizită de lucru. Iată secvența cu apostrofarea domnului Ceche Otilo. Sănătate am plătit toată viața și acum stau și în picioare când am voie să stau în picioare. Stau și aștept aici. Rușine să fie guvernului.
N-am unde spune să stau, în război n-ai unde să stai, domnule. Când este război în țară, n-ai unde să stai. Nu mai pot să mai rap toată mizeria care e, nu se mai poate. Am trăit pe vremuri și am fost bolnavă și am fost tratată și acum nu mai sunt tratată. Noroc de doctorii sunt buni, avem cei mai buni specialiști din lume. Reacția ministrului Ceche Otilo, domnul Antonescu, este fără cuvinte. Mută. Doamna face o comparație care ridică așa părul pe mână. Numai în război n-ai voie să stai jos. Asta se întâmplă în sistemul medical din România acum. Nu mă mulțumesc cu puțin. Sigur că cineva e ministru ca să răspundă întrebărilor și să găsească soluții, dar aș vrea să spun că această muțenie sau măcar tăcerea ministrului în fața acestei situații, sper eu, indică măcar jena sau o doză de bun simț. Că domnii guvernanți de obicei sar și cu gura tot ei. Ce să spun? Domnul Ponta, primiserăți niște informații medicale suplimentare față de cele pe care am obținut noi să le obținem de la domnul Beuran? Nu știu, o să vedem, dar informațiile medicale sunt pentru toată țara. Iar, într-adevăr, și eu cred că gestul domnului Ceche Otilo e, până la urmă, un gest mai de bun simț decât să ne explici cu Titanicul lui Botiș sau... E foarte clar. Mă întrebați economic. Economic avem toate datele și sunt îngrijorătoare. Și Frank s-a spus adevărul când a zis suntem un pacient în stare critică din punct de vedere economic. Din păcate, educația, sănătatea, serviciile publice sunt în același colaps. În același an în care pentru doamna Udrea 4 miliarde de euro se găsesc ca să-și facă bani de campanie și sigur niște drumuri pe care nu vor duce nicăieri între Fluturi și Oltean de la Bistrița. Pentru doamna Udrea sunt 4 miliarde. Dacă Ceche Otilo merge mâine la ședința de guvern și cere 4 milioane, nu 4 miliarde pentru sănătate, domnul Boc o să-i spună că n-are. Dacă domnul, cum îl cheamă pe ăsta, Funeriu sau mă rog, cere și el 4 milioane pentru educație, domnul Boc o să-i spună că n-are. Doamna Udrea a cerut 4 miliarde, nu 4 milioane și are. Așa e, asta e România de azi. Bun, o Românie de astăzi în care vedem că se întâmplă astfel de lucruri, așa cum am prezentat aseară cazul acelui tânăr care, din păcate, deși a avut sângele rece și și-a recuperat mâna tăiată de tren, n-a mai putut fi recuperată pentru că spitalul din Iași nu avea decât o singură sală de operație în care putea fi făcut o intervenție și, ce să vezi, exista o altă intervenție chirurgicală în acel timp, n-a putut fi primit. E un sistem pe care promiteți că îl însănătociți și pe acesta, domnul Antonescu? Păi, domnul Ursu, apropo de comparația asta cu Titanicul, ea e oarecum improprie, pentru că soarta Titanicului a fost, mă rog, fatalitatea pe care o cunoaștem. O țară nu moare, o țară nu poate da faliment. Poate fi afectată o generație, pot să trăiască oamenii foarte rău, poți să plătești datorii de să te spetești vreo 2-3 generații. România nu se dispare, România are resurse de toate felurile, de la resurse umane până la resurse naturale, să-și revină. România are nevoie de conducători cât de cât bine intenționați și cât de cât competenți. Dacă asta e promisiunea pe care doriți să ne smulgeți, nu e niciun fel de problemă să vă acordăm. Dar timpul... Celor care investesc încredere în dumneavoastră, fiindcă cel puțin sondajele astea arată că mulți români ar avea încredere în noastră și așteaptă ceva. Asta încercăm să facem. Asta încercăm să facem și eu nu am nicio ezitare să spun, să promit, nu-mi place cuvântul, cum vreți dumneavoastră, că în raport cu ceea ce fac acești guvernanți, oricare dintre noi din opoziție și oricum noi împreună putem să facem categoric un guvern mai bine intenționat, mai competent, mai responsabil. Mai cinstit, în primul rând. Când spun și bine intenționat, sigur implic, dar e foarte important. Pentru că de aici se duc foarte mulți bani și pentru că, de fapt, marile soluții magice economice sunt unele foarte simple. Furat mai puțin, alocat bani cu discernământ și aduși în posturi de decizie și de acțiune publică oameni cu vocația serviciului public într-o măsură semnificativă. Asta e tot. În rest, ce ne povestește domnul Boc și ce fac miniștrii domnului Falcă,
Lia Olguța Vasilescu, senator al Partidului Social Democrat, în legătură telefonică cu noi. Bună seara, doamna Vasilescu. Ați fost astăzi acolo în sala de tribunal. Povesteați mai devreme colegilor noștri la jurnalul de la ora 20 că ați trăit niște momente pe care nu ați fi dorit vreodată să le întâlniți. Ați văzut întreaga scenă de acolo. Mai aveți informații despre starea doamnei, soția domnului Constantin Nicolescu? Înțeles că este într-o stare stabilă. Mă rog, nu știu cât de bine poate să se simtă în condițiile date. Este în continuare internată la spitalul din Pitești? Da. Doamna senator, am aflat de la profesorul Beuran mai devreme că au existat în momentul prăbușirii președintelui Consiliului Județean în sala de judecată semnele unui accident vascular cerebral. Ne puteți descrie ce s-a întâmplat acolo în momentul în care instanța a anunțat arestarea pentru 29 de zile? Nu a fost în sala de judecată pentru că pronunțarea s-a făcut în lipsă. Noi eram undeva pe un hol, nu ne-a anunțat nimeni că instanța se pronunță. Cineva a ieșit pe hol, a spus 29 de zile arest. Nu știam despre cine este vorba, dacă este vorba despre domnul președinte sau dacă este vorba despre altă persoană. Au venit jandarmii să-l ia, să-l ducă la închisoare și în acel moment s-a produs totul. Domnul președinte a suferit un atac, ne-a speriat toți, s-a speriat și soția. La vreo 5 minute a leșinat și doamna. Ce să vă spun? A fost... nu se poate descrie. Ați putut să comunica la momentul respectiv domnul Nicolescu? Nu. Din momentul când a căzut jos, nu. A sosit, cât de repede a sosit echipajul de la ambulanță după producerea acestui incident? Destul de repede. Noroc a fost că printre cei care erau afară, în tribunal, era o doamnă medic de urgență care a venit imediat, i-a dat primul ajutor, după aceea i-a acordat primul ajutor și doamnei. A fost o situație, cum să vă spun, în momentul în care amândoi erau căzuți, nu mai știa la care să ducă mai întâi. Groaznic. Sunteți în continuare la Pitești, doamna senator? Da. Veți participa mâine la acea reuniune a primarilor pe care o anunța mai devreme domnul Victor Ponta și primarul Pendiu. Da, am decis să rămân noaptea asta aici, suntem toți în sediul partidului și probabil că mâine ne vom revedea și cu domnul președinte Ponta. Mi-aș fi dorit să ne revedem în alte condiții. Mulțumim, o seară cât se poate în aceste condiții de liniștită. A fost senatorul Lia Olguța Vasilescu, senator al Partidului Social Democrat.